Nu trântiți ușa de la intrare. Păstrați curățenia. Nu mai fumați pe casa scărilor, de câte ori să vă spun. Aveți hotă. Știe cineva ce trebuie făcut în caz de incendiu. Regulile sunt reguli și sunt importante. Când intru în bloc, trebuie să simt că aceasta e casa mea. Am făcut ceva pentru ea? Așa trebuie gândit. Am găsit în pivniță 2 rame, le-am șters de praf cu o lavetă subțire până s-au făcut aurii și am fixat în fiecare ramă câte un peisaj. Sovata, Govora, urmează Bâlealac, Transfăgărășan și așa mai departe. Poate unii dintre dumneavoastră au și văzut pe casa scării. Bun, azi lumea circulă. Pot să pun și peisaje din Italia, Spania, Grecia, dar nu mai am rame. Dacă din întâmplare aveți rame prin pivniță și nu mai aveți nevoie de ele, vă rog să mi le dați. Cine dorește poate să doneze și plante. Ficus, aloe, dracena, cam astea sunt cele mai rezistente. Vă rog, respectați orele de liniște. Știți ce mi-a zis Nea Matei în ziua în care mi-a predat funcția de administrator? Păstrați liniștea și curățenia. Să-mi spună cineva că Nea Matei nu iubea copiii. Toată viața și-a dorit un copil, un băiat pe care să-l cheme Iliuță și căreia să-i spună: Iliuță, ia vezi, am închis ușa de la intrare? Sau mai bine las că văd eu. Iliuță, mi se pare mie sau curge robinetul de la vană? Curge sau nu curge? Sau mai bine las că văd eu. Iliuță, nu dai tu o fugă până la tanti Rodica să vezi dacă a primit conserve de pește, dar vezi să fie din alea de dulce în sos tomat. Sau mai bine las că văd eu. Și mie îmi plac copiii. Iubesc copiii, dar liniștea e liniște. Altă situație. Sună cineva la interfon. Nu-l cunosc. Nu deschid. Dis de dimineață bătăi în ușa de la intrare. Cine îi întreb? Gazul. Deschid. Un pitic în salopetă cu o trusă uriașă de scule în brațe. Intră nepoftit și se oprește în mijlocul bucătăriei. Scuipa semințe cu o viteză uluitoare. Îi întind o scrumieră. Mersi, dar nu fumez. De ce n-ai răzuit țeava? Pentru că n-am știut. Acum știi. Până mâine să fie răzuit, ai înțeles? Se întoarce și pleacă la fel cum a venit. A doua zi aceeași chestie. Bătăi în ușa de la intrare. Cine îi întreb? Gazul. Pe ce am vorbit noi ieri? Îi arăt țeava. Șefule, dar nu aia trebuie răzuită. Aia e țeava de la încălzire centrală, cealaltă e de la gaz. A treia zi la fel. Ora 7. Bună dimineața. Bătăi în ușa de la intrare. Deschid. Nu era piticul. Era altul. Îi arăt țeava. Nici nu se uită la ea. Insist. Colegul dumneavoastră m-a pus să răzuiesc țeava. Cum arată colegul ăsta meu? Păi, mic de statură, șaten. Astea cu răzuite erau o dispoziție mai veche, dar pe piticul nu l-a anunțat nimeni. Se apropie iarna. Cineva trebuie să dea zăpada la o parte. Nu pot să angajez un om special pentru treaba asta. Și de unde îl plătesc? Din fondul de rulment. Toate se achită din fondul de rulment. Dar de contribui nu contribuie nimeni. Cât durează iarna? Decembrie, ianuarie, februarie. În medie cam 90 de zile. Bun, hai să punem 100. 120. Câte apartamente are blocul nostru? Cât? Fix 120. Asta înseamnă că fiecărui apartament i-ar veni rândul să curețe zăpada din spate o zi. O singură zi pe anotimp. Vi se pare prea mult? Dar dacă nu se vrea, nu se vrea. Lasă-l pe administrator să dea la o lopată ca prostul, că altă treabă n-are. La moartea lui Nea Matei n-am putut să plâng. M-am retras în curtea din spatele blocului.
Acolo l-am văzut ultima oară stând la soare pe un fotoliu. Își tăia unghiile cu o unghieră chinezească pe care o cumpărasem din tren. Nu-ți mai bate capul cu mine, mi-a spus atunci când ne-am dat. Se cerne făina, se pune la mijloc smântână, unt proaspăt, sare, un vârf de cuțit. Se amestecă până când aluatul se adună ca o minge, după care se acoperă cu un șervet și se lasă câteva ore la rece. Se scot sâmbulii de la 1 kilogram de vișine spălate, se presară zahăr pisat. Zahărul trebuie să fie foarte fin cernut. După o oră, se scurge zeama pe care au lăsat-o și se împrăștie în mod egal pe foaia de plăcintă stropită cu unt și presărată cu pesmet. Se continuă apoi ca pentru strudelul cu brânză. Se coace la foc mic cam o oră. Știu că în viață trebuie să sclădești visul treptat. Dacă nu curge, picură, dacă nu picură, se strecoară. Dar 3 ștergătoare în 2 săptămâni, parcă e prea mult. Nu știu. Trebuie să găsim o soluție. Vă repet, de fondul de rulment nu mă ating. O să sudez eu ștergătură de la intrare, zice Neavasi. Serios? Și cum o să curețe femeia de servici noroiul de sub grilaj? Un balamale. Mă tot uit la blocul ăsta. Parcă e vasul Titanic oprit în mijlocul bulevardului. Cel mai mare bloc de croazieră din lume. Bună dimineața, stimați locatari, și bine ați venit la bordul vasului Libelula. Vă vorbește chiar capitanul. Fondul de rulment este la cote normale, vremea frumoasă, asfaltul e lin, vântul bate slab din direcția sud-est. La îmbarcare, fiecare dintre domniile voastre va primi câte un card cu ajutorul căruia puteți să vă achitați toate restanțele: apă, gaz, telefonie și cablu. De asemenea, puteți să profitați de ofertele noastre. La parter, 6 din 49, deschis non-stop. Puteți încerca orice combinație. Totul e gratuit. Nu uitați să aveți cardul asupra dumneavoastră. După casino ar merge un film. Cinematograful Dacia și-a redeschis porțile. Rulează Pădureanca din Eclesia. Doamnele vor primi câte o blană naturală la intrare. Puncte bonus, reduceri la accesorii, beneficii de ziua ta, cea mai rapidă conexiune a apelului în timp ce navighezi. Navighezi cu cea mai mare viteză. Aici pe colț, înainte de alimentar, a fost farmacie. Și înainte de farmacie, un restaurant chinezesc. Într-o duminică, doamna Rotica și-a invitat concubinul de atunci să petreacă o după-amiază asiatică la parter. Pachetele de primăvară, creveți și rață Pekin. Restaurantul era înconjurat de geamuri fumurii, adică din local puteai să vezi clar bulevardul, dar din stradă nu se vedea nimic înăuntru. Doamna Rodica tocmai se pregătea să înfigă furculița într-o felie de rață. În dreptul mesei lor, dar dincolo pe stradă, se oprește domnul Tot. Profită de geamul oglindă, scoate din buzunar un pieptene din aluminiu pe care îl avea din armată și îl trage prin păr. Dacă n-ar fi fost geamul, mătreața ar fi sărit fix pe rața doamnei Rodica. Păcat. Era gătită ca în China. Am transformat apartamentul lui Nea Matei în muzeu. Set de farfurii în vitrină, cești pentru servit ceaiul, made în China, pahare din porțelan cu etichetă de calitate, ploscă cu tricolor pe care scrie noroc bun, de parcă norocul ar putea să fie și altfel. Bibelouri cu porumbei în zbor, fata cu ciutură, căprioare, bătăușii, îngeri care fac pipi, pești de sticlă, 2 fotolii, dulap, măsuță, televizor, garnișă, 3 rânduri de perdele, covoare de cisnădie învelită în folie de solar, robot din pachete de la țigări, colecție de pixuri colorate depozitate într-o cutie de la bere nemțească cu capacul tăiat, harta administrativă a lumii, poster cu UTA, calendar cu imagini din Alpi, stilou chinezesc cu penița din aur, păpușă fabricată la Arădeanca, abonament de tramvai, sacoșe din plastic cu firme de țigări și mașini de curse, carnete cec cu economii pentru Dacia 1300, albastru de metil,
termometru cu mercur, naftalină, neamul șoimăreștilor, cireșarii, șogun, cel mai iubit dintre pământeni, 3 culori cunosc pe lume, versuri, Ciprian Porumbescu, folia de plastic colorat din fața televizorului alb-negru, casa mea e un cântec cu acorduri ample, Carpați fără filtru, Naționale, Bucegi, Snagov, Cișmigiu, Record, Top, săpun Cheia, șampon Urzica, pasta de dinți Cristal, vodka Săniuța, bitter Mamaia, bere de Azuga, sticlă Maro din aia cu urs, apă minerală Borsec, ciocolată cu rom, biscuiți Eugenia, litoralul românesc, fotografii la minut, poza mare colorata, 25 de bani bucata, mâine-i gata. Instantanei surprinse în timpul discuțiilor cu comisiile de cenzori pe terasă la Perla, foarfece de grătinărit, ochelari, vestă, basc și mănuși. Se toarnă laptele rece peste făină. Se adaugă zahărul și vanilia, se pune pe foc, amestecând mereu. Când începe să fiarbă, se adaugă untul. După ce a mai pierdut din căldură, se pun gălbenușurile, apoi albușurile bătute spumă. Se amestecă ușor. Se toarnă compoziția într-o formă rezistentă la foc, unsă cu unt. Se netezește cu cuțitul pe deasupra. Se continuă ca pentru sufleu de ciocolată. După o jumătate de oră se presară zahăr pisat și se servește imediat. Libelula a fost proiectat de arhitectul Miloș Cristea. Blocul făcea parte dintr-un complex care începea la Podgoria și se termina la teatru. A fost gândit ca o oază de liniște. Apartamente spațioase cu balcon, terasă. Pe exteriorul blocului era bătut mozaic alb ca să capteze lumina. Alo, tovarășu, terasă, balcoane, lumină, dar unde vă credeți? Clasa muncitoare merge în paradis? În cutii de beton, omul își pierde simțul proprietății. Devine apatic, umil, bun de manipulat, supus cauzei. Păcat. Nu știu. În ziua de azi nu mai ai cu cine să schimbe o vorbă. Televizor în bucătărie, televizor în sufragerie, televizor în dormitor. Noroc că pe acoperiș, sus de tot. Stimați locatari, atențiune, se deschide piscina. În mijloc, o statuie de marmură. Nea Matei în mărime naturală. Se odihnește pe spatele unui leu somnoros, cu o mână pe ceafă, cealaltă pe registru de cheltuieli. Un balon verde se ridică peste capetele noastre. E al nepotului meu, face Nea Vasi. Care ai niște heliu? Mă duc să-i fac altul. Dacă se pune pe plâns, ne strică tot cheful. Stimați pasageri, blocul Libelula ridică ancora. Perla e următoarea oprire. Urmează Pontoane, Port Artur, Alfa și așa mai departe.